Salut! Am văzut un film, revăzut un film, Matrix. Și eu cum gândesc mai greu, cred că ați observat, am ajuns la niște idei noi. Dar eu, ca de obicei, cu antescriptum. Un doctor l-a caracterizat pe terorist, cu ghilimele de rigoare, de la Iași, că acum, după ce l-a internat, este respectos și blajin. Mă scot de însărite cuvintele astea două. Respectos și blajin. De ce? Păi, modul ăsta respectos depinde ce înțelegi prin el. Nu trebuie să fii supus. Vorbești politicos cu cineva, dar nu înseamnă că îl și respecti. A, dacă tipul dă dovadă că are un procesor demn de respectat, atunci îl respecti. Și blajin. Eu traduc cam în felul următor. Te înjură unul de mamă și tu spui, e, nici chiar așa. Ăsta e un tip blajin. După mine, leg foarte mult de cuvântul bleg. Și cu respect. Referitor la respectos. Eu mă mândresc cu ce a scris un șef al meu într-o notare de serviciu. Ofițerul dă dovadă de lipsă de tact, lipsă de calm și de condescendență în relațiile cu superiorii. Așa eram. Eram foarte politicos, nu respectos, foarte politicos. Și dacă ăsta stătea pe strada lui și dădea ordine corecte, executam fără să crâcnesc. Dacă o lua pe arătură, îi săream la gât, necondiționat, indiferent de grad. Și calitatea asta nu mi-am descoperit-o când am ajuns locotenent colonel. Am avut-o din primul an pe școală militară și așa am fost în permanență. Deci, mă ușor cu respectos și blajin. Asta e o cerință care o pune, de exemplu, Băsescu și Ponta și Antonescu, că așa trebuie să fie poporul față de ei. Că se comportă cum se comportă, nu contează, Jean boxează. Bun, trec la alta. Ce-au descoperit ăștia? Un titlu de ziar. Salvați pavilionul maritim românesc. Istorie. Pe 12 septembrie 2012, secretarul de stat de la transporturi, unul Preda, l-a numit în funcția de director general pe unul Eugen Olteanu. Până aici nimic nou. În aceeași zi, Olteanu a semnat un contract prin care statul român ceda pavilionul maritim pentru o perioadă de 30 de ani. După câteva zile de la semnarea contractului, Olteanu a renunțat la funcție. Și acum, firma germană cu care s-a încheiat contractul, presează statul român, dă băiat pavilionul, că îl gestionăm noi. O să spuneți că a fost o găinărie făcută de un om. Însă, a apărut o ordonanță de guvern din 19, numărul 19 din 2012, care legiferează această tranzacție. Iar Preda las spunea, domnule, scopul ordonanței reprezintă înființarea Registrului Internațional de Matriculare a Navelor. O necesitate bla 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 venită din partea Comisiei Europene. Însă s-a lăsat niște portițe care a permis exact chestia asta, ca să rămânem fără de apel. Deci n-a fost vorba numai de doi găinari. Că ăștia n-au sărit pe geam la guvern și au
făcut ei ordonanța. Lanțul grinarilor e mult mai mare. Și tot în articolul acolo, George, nu știu cum, care reprezenta firma aia care s-a pricopsit cu contractul, după ce a văzut că a apărut ordonanța, i-a transmis șefului de cabinet al premierului un draft de proiect cu ce ar trebui să conțină ordonanța de guvern. Deci, privatul i-a trimis lui, domne, uite că bați câmpii în ordonanța aia. Ia, uite așa, asta e forma care o agrez eu. Și ce îi spune? În schimb, vă rugăm să luați în considerație revizuirea și acceptarea proiectului, astfel cum a fost modificat, precum și aprobarea acestui proiect de către guvern la următoarea ședință. Și acum ăștia dau din colț în colț că e încurcată treaba. Olteanu e bine mersi, Preda e bine mersi, ăia la guvern care au scălit porcăria asta sunt bine mersi și să ne ajute cineva și pe noi. Dar la alta, scandal cu cartele astea preplătite. Și este și Ponta la Interval. Fiul meu are 11 ani, are o cartelă preplei. Dacă sună la 112, la comentarii, mai jos. Un țugulan, respectos și blajin, îi atrage atenția dobitocului ăsta care ne conduce, care are pretenția că ne conduce, că poți suna la 112 fără să ai cartelă. Și asta ne conduce. Și termin ultimul punct la antescriptom. Mă omoară. Am observat că e o modă care se accentuează. Indiferent ce pițipelnic de ăsta își dă cu presupusul, când vorbește, e ca și când trebuie să scoată din cap teoria lui Einstein. Și atunci scoate niște auri de stat că nu se poate concentra, că e dificil al dracului teoria lui Einstein. Și atunci generală treaba. Și a doua treabă, poziția asta la mânși. Ai mulțumit de regla body. Am văzut Matrix, l-am revăzut. Îmi place foarte mult pentru, adică mi-a plăcut inițial pentru efectele speciale. Dar mi-am dat seama că în fundal există și o poveste. Apare agent Smith. Păi utopia asta numită Matrix își găsește realitatea în 2013? Eu la primăria Brașov am intrat într-un Matrix cu 303 agenți Smith. Da. Și nu numai la noi. Am văzut la TVR1 un film, Vânătoarea de vrăjitoare, din 2008. Pe scurt, ce se întâmplă? Într-un stat oarecare din America, un judecător zelos, care avea 25 de ani de activitate, i s-a părut lui că niște părinți își molestează, din punct de vedere sexual, copiii. Și a început o acțiune contra lor. Reușind să trimeată foarte mulți părinți la pușcărie. După ani de zile, s-a descoperit că, de fapt, copiii, părinții nu-și molestaseră
copii, încât s-au ajuns la 34 de anulări de pedepse. Copiii care au fost interogați, că s-a aplicat o tehnică foarte interesantă, n-au interogat părinții, au interogat copiii care aveau 6 ani, 7 ani și i-au manipulat în interogatorii, încât i-a făcut pe copiii aia ca să recunoască tot ce doreau anchetatorii. Copiii au crescut, au început să gândească, au început să simtă foarte vinovați că din cauza lor părinții lor au ajuns la pușcărie. Adiacent, droguri, adiacent, alcool, destrăma familiile. Unul din părinți a primit 40 de ani pușcărie, 17 capete de acuzare. Ei, ce s-a întâmplat? Șeriful, polițiștii, judecătorii, asistenții sociali, jurații, toți au colaborat. Au devenit agenți Schmidt. Cum spunea, e un film documentar. Nu e ficțiune, e film documentar. Cum spunea unul care a studiat problema, niciunul din ăștia implicați n-a verificat ce a făcut ăla dinaintea lui. A luat ca atare hârtile și a mers mai departe, exact pe linia dată de judecătorul ăla. Când a ieșit Răboi, după ani, au descoperit la un fost anchetator că avea în garaj o stivă de acte care n-a considerat necesar să le trimeată la judecător, fiindcă nu intrau pe trendul dat de judecător. Inclusiv înregistrări audio a unor interogatorii, a unor copii, în care se vedea clar, adică se auzea foarte clar, că ăștia au fost manipulați. Unde s-a întâmplat asta? Burkina Faso? România? Unde? În America. Când? În 1990 și ceva. Și uite, așa a ieșit un film documentar. Deci, în anumite condiții, oamenii pot deveni agent Smith. În special aia harne și muncitori. Deci, repet, biroul șerifului, toți implicați de acolo, polițiștii, toți care s-au ocupat de caz, judecătorii, asistenții sociali, jurații, toți au devenit agenți Schmidt. Și cu mândrie patriotică i-au băgat pe aia la pârnaie. Nu ți-a cerut scuze niciunul din ei. De ce se poate întâmpla așa ceva? Am dat eu niște link-uri mai jos. Orbire neintenționată. Dar durează clipul 3 minute. Te apucă râsul. Eu acum știm despre ce e vorba, mă prind când apare gorila. Dar un om normal nu se prinde. Ce înseamnă asta? Că dacă îi spui cuiva să facă ceva, el se focusează, ca să întrebuințez un cuvânt uzual, pe problema respectivă și nu mai atent la amănunte. Care amănunte s-ar putea să-i dovedească, să explice că, de fapt, cu ce se ocupă el e greșit. Nu există amănunte. Al doilea link, l-am ucis cu aparatul de fotografiat. Pe scurt, aveți posibilitatea, eventual, să-mi puneți frână din stop, intrați pe link, vedeți despre ce e vorba, vă întoarceți înapoi și îmi dați drumul mai departe. Dar vă spun pe scurt,
Un reporter a făcut o fotografie premiată în care un asiatic e împușcat de un general. E, și normal că generalul ăla a dat de dracu din cauza fotografiei. Și ulterior s-a dovedit că era cam îndreptățit generalul ăla să-l împuște. Toată viața generalului a fost marcată de această poză. Și cel care a făcut fotografia și a fost foarte mândru de fotografia lui, a trebuit să constate, l-am ucis cu aparatul de fotografiat. Câți au tăria ca să recunoască o greșeală? Unde se poate ajunge? Intrați pe al treilea link, o șeferiță, care trebuia, mi se pare, să ajungă la aeroport, să-și ia pe o cunoștință. GPS, setat coordonatele aeroportului și de bici. Și-a mers, și-a mers, și-a mers, și-a mers, și-a mers, și-a mers. A făcut alimentarea, că se golise rezervorul. Și-a mers, și-a mers, și-a mers, și-a ajuns la Zagreb. Încrederea în GPS. Nu conta ce vedea aia pe geam. Ea avea încredere în GPS. Exact ca ăștia, toată gașca aia, șerif, polițiști, judecători, asistenți sociali, jurați, care aveau încredere în judecător, nu în ce vedeau ei. Ce se poate întâmpla? Cum spunea chiar șoferița, am văzut diverse semne de circulație, în franceză, în germană, dar nu mi-am pus nicio întrebare, eram foarte concentrată la drum. Gorila. Al treilea link. Oile sunt animale inteligente. Au ajuns la o concluzie foarte interesantă. Dar în special, cel care a realizat studiul spune o treabă. Întocmai ca și ființele umane, atunci când se află în cirezi, oile se comportă prostesc. Însă, luate individual, lucrând individual cu ele, determină comportamente foarte diferite. Palmă. Cei 303 salariați de la primăria Brașov, fiind în turmă, se comportă prostesc. Însă dacă aș reuși să-l extrag pe oricare din ăștia, îi mai povestesc o dată despre ce e vorba, să vedeți ce deștept e, ce merge mintea. Dar de ce? Eram prea concentrat la drum, să merg mai departe. Ultimul link, ușa. Îți vine să râzi. Însă sunt convins de o treabă. Cel de harnic și muncitor care dădea de mama focului cu barosul în ușă, rămâne cu o pată pe ăla care a dat cu piciorul în ușă. De ce? Că la dând cu piciorul în ușă a dovedit că el e dobitoc. Ei, ăsta este unul din bedurile mele, că felul cum pune o problemă, când e unul cu musca pe căciulă, și mai ales că eu nu sunt respectos și blajin, mi-l face pe la dușman pe viață. După această măcăneală de 20 de minute, priviți în urmă, în cariera noastră, în viața noastră,
Nu cumva și dumneavoastră odată sau de mai multe ori a jucat rolul agentului Schmidt? Gândiți. În urmă numai ce face. Dar cel puțin controlați acest aspect. Chiar aveți pe unii pe conștiință. Gata! Ai ceva de zis? Nu mai nimic de zis. Eu instinctiv, fără, chiar înainte de a posta asta, știam un lucru. Că în colectivul din care am făcut parte, în toate colectivele din care am făcut parte, în jurul meu erau numai agenți Schmidt. Și așa că nu m-am mirat când eram cotonogit. Că oamenii erau harnici și muncitori. Și ăsta era trendul. Bă, s-a luat șeful de Popescu, hai și noi să-l mușcăm de fund. Că i-a dat jos chiloți. Ce era o înghesială la fundul meu? Dar m-am obișnuit cu ideea. Nu mă miră, nu mă deranjează, mi se pare normal. Toate bune și vă pup. Inclusiv pe cei care gândesc la nivel agent Schmidt.